sulți de pește, un părinte poate crește 7-8 copii sau 10. Dar 10 copii cu minte nu poate ține un părinte, nu poate ține un părinte. Unul pe altul se lasă și de părinți nu le pasă. Unul pe altul se lasă și de părinți nu le pasă. Băiatul când s-a surat, de părinți s-a îndepărtat, de părinți s-a îndepărtat. Zice că nevastă sa parcă l-ar fi crescut ea, parcă l-ar fi crescut ea. Fata e nițel mai bună și-a legătura pe mână și mai vine câteodată pe la mumă, pe la tată. Crescut băieți și fete și mor în casă de sete, și mor în casă de sete. Ne-am legănat cu piciorul, de mână torceam fuiorul, de mână torceam fuiorul. I-am crescut, i-am legănat, de lângă mine au plecat. Este un an și mai bine de că nu vin pe la mine. I-am crescut, i-am legănat, de lângă mine au plecat. Este un an și mai bine de că nu vin pe la mine. Mulțumesc frumos!